Hei, salut! Sunt Iuli și o să vă prezint un video tutorial despre cum să vă faceți din Service Pack 3 un Service Pack 2 sau din Service Pack 2 în Service Pack 3. E foarte simplu. Urmăriți-mă. Dați run, start run și scrieți regendit. Dați OK. Dați pe local market. Dați aici pe minus, pe plus, dați-mă, sistem, pe plus, control, curent, control, set, plus, dați pe control, dublu click, căutați Windows, mergeți aici la KSD version, dați click dreapta, modific și la mine Service Pack 3. Punem în loc de 300, punem 200 și dați OK. Și acum dați un reset la calculator și o să-i vă schimbe. Mie deja cred că m-a schimbat. Stai să vedem. Da. Service Pack 3. Și înainte avem Service Pack 3. Service Pack 3 și acum am Service Pack 2. Asta e video. Mulțumesc pentru vizionare. Sunt Iulian. Acesta a fost video tutorialul meu. Salut!